Salut și bine v-am regăsit la un nou joculeț pe canal. Acesta se numește nu știu ce cu motocross. Moto XM3. Stați puțin să dau mai încet și acum să începem. Hop! Yay! Deci ăsta e jocul copilăriei mele, pe când nu erau alte jocuri moderne, de alea FIFA, mobil, tot felul. Ăsta mă jucam eu acum foarte mult timp. Next level. Nope. Da, pentru următorul video scrieți-mi în comentarii ce videouri să joc, ce jocuri să joc. Dacă știți voi vreau unul fain, bine, sper să nu uiți să activez comentariile. Da. Opa, am murit. E în greșeală. Urăsc asta, că durează foarte mult. Nu cred. Haide. Ui de capul meu. Gata. Uai, aici știu că parcă nu trebuia să mergi tare. Oh! Așa. Hop, așa. Willy! Stop! Da? Dacă am momente de tăcere, nu le băgați în seamă. Da, pentru că de obicei mă joc așa off camera, să zic așa. Poate episodul ăsta vin, poate în seara asta vin 2 videoclipuri. Nu știu. Da, scuze că nu am fost activ în weekend, nu am putut. Am fost plecat. Înainte să-mi fac canalul, nu eram pe nicăieri, dar după ce mi-am făcut canalul fix în weekenduri, când aș putea avea eu timp să filmez, nu pot, nu mere. Nu ține universul cu mine. Ui, ce m-am speriat. Da. Op. Vai. Gata, perfect. Mamă, ce fain a fost asta. Arată așa. Da. Opa, gata. Merg tare, tare. Opa, așa, bravo. Prima dată când mi este nivelul ăsta așa. Vai. Stați puțin. Continuăm. Opa. Ioi. Gata. Uiii! Opa, că mi-a vibrat telefonul. Vai de mine. Stați puțin. Vai. Să vin repede aici sus. Gata, s-o strâns. Perfect. Insectă perfectă. Gata. Opa. Da, na. Yes, gata. Nu. Îmi ziceți voi în comentarii ce să
fac pentru următorul videoclip. Ceva jocuri faine care le știți voi și nu am făcut eu videouri cu ele. Opa, așa? Opa, că eu nici nu ating nimic și merg tare. Of! Doamne! Doamne! Piu! Vai! Piu, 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 piu. Dacă ați ajuns până aici la videoclip, nu uitați dați un like și un share dacă vreți. Sau poate un subscribe. Alegerea voastră. Ioi! Vai de capul meu, numai să nu fie ceva periculos aici, la care nu-mi trebuia viteză. Gata, perfect. Perfect. Nu am primit nimic, nici o steluță. Îmi place la plajă. Vai de când nu m-am mai jucat jocul ăsta. S-a făcut istorie. Nu știu dacă am zis bine, dar am zis ce am putut. Ce mi-a ieșit pe gură, am zis. Să știți, eu nu scriu replici pentru videoclipuri. Mie ce mi iese pe gură, aia zic. Acum asta mi-a ieșit pe gură, asta am zis. Nu scriu ceva replici. Da, nu scriu nicio replică. Uai, m-am speriat la asta că e ceva ce îmi dă troll. Bup. Vai, asta mereu mi-a dat fiori. Aici am sărit aici. Yes. Miau. Vai, ce fain. Nu vreau să-mi dea ăsta un picior. Oba. Opa. Oh! Da? Aoleu, iar am avut momentul ăla de tăcere. Acum n-am tăcut că nu știam că filmez. Am tăcut că... Stai, de ce am tăcut? Nu am habar de ce am tăcut. Da, pentru că nu mai aveam idei. Ce să zic. Știți voi vreo aplicație de filmat? Dacă știți, trimiteți-mi în comentarii, că nu prea mai vreau să filmez cu Mobizen. E greu, adică nu greu, dar ai părerea mea că e greuț. Vai, gata? Să-mi ziceți voi dacă știți vreo aplicație de aia de filmat. Sau ceva cameră cu care pot filma pe telefon. Momentan nu fac gaming pe calculator și nici nu cred că o să fac vreodată. Nici măcar la câteva sute de mii de abonați dacă o să fac vreodată. Când o să fac eu 5 ani, adică în 5 ani poate o să fac eu atâția abonați. Eu ai de capul meu. Oh, bowling, you are winner. Mai tocită engleză, it's loser. Ai că da. Mai engleză tocită, it's loser. Mai tocită English, is loser. Vai de mine. Hai. Ioi, ce tare a fost asta. Change bike. Acum hai să mă uit la niște motociclete. Ce e asta? E fain. 100 stele. Ăsta cât costă? 19 bănuți. Cel mai tare nu mi-aș dori asta. Să nu vă gândiți la asta. Mi-aș dori asta. Unde-i cealaltă? Asta. Asta cred. Da, și asta. Și cred că atât.
Și asta ar fi faină, asta nu prea, nu. Da, cam asta au fost și videoclipul de azi. Stați să fac thumbnail fain. Și cam asta au fost și videoclipul de azi. Noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!